Psalmul 91, versul. Cel care este ocrotit de cel prea înalt și atotputernic, cel ce odihna a găsit la umbra celui care e veșnic, zice de el loc de scăpare, e Domnul în care cred eu, el e cetatea mea cea tare, el este Dumnezeul meu, de lațul vânătorului, de ciumă și ale ei pustiire, scăpat ești prin puterea lui, el îți aduce izbăvire. Vei fi de până de pană învelit, aripa lui te va ascunde, credincioșia și-a croit, o pavăză și nu pătrunde. Nimic în locul unde stai, groaza nopții nu te înfioară, nu trebuie teamă să ai, nici de săgeata care zboară. În plină zi nici de ciumă, nici de ciuma, ce în beznă își are cărarea, de asemenea nici de molima ce bântuie în amiaza mare. 1000 îți cad alături ea, iar 10.000 la dreapta scadă, căci nu se va apropia de tine ochii au să vadă, care e răsplătirea celui rău, că zici, am adăpost pe Domnul și faci din cel prea înalt al tău, tun de scăpare, astfel somnul n-o să-ți fie tulburat, nenorociri n-au să te arunge, iar de urgii vei fi scăpat, la cortul tău nu vor ajunge, căci spune va îngerilor să te păzească în atacare, iar ei atunci pe mâini te vor purta ca picioarele tale, să nu atingă pietile. Calci pe năpârci și peste lei, de asemenea calci și șarpele, nepăsător treci peste ei. Așa vorbește Dumnezeu, îl izbăvesc căci mă iubește, a cunoscut numele meu, de aceea ocrotit el este. Mă va striga și am să-i răspund, voi fi cu el în strâmtorare, la al său glas n-am să mă ascund, ci îi voi da ajutorare. Din toate am să-l izbăvesc, iar mila mea o să-l ajungă, în veci am să-l proslăvesc și am să-i dărui viață lungă. Cu ea el fi va săturat, are să guste fericirea, pentru că lui îi este dat, ca să primească mântuirea.